Domnul Dumnezeu să te binecuvinteze și să-ți dăruiască tot ce ți dorește inima ta. Am pregătit câteva gânduri pentru voi și primul gând cu care vreau să încep este acesta: să fii tu o binecuvântare pentru cel de lângă tine. Apoi, dacă Dumnezeu ne ajută, data viitoare am să vorbesc despre să poți fi un sprijin pentru cel care este căzut între tâlhari. Și apoi, în ultima parte, în următorul clip, aș vrea să vorbesc despre ce înseamnă să fii un om care să fie pus la dispoziția lui Dumnezeu și de care Dumnezeu să te poată folosi. Că, de fapt, Iisus Hristos a spus: caut un om care să poată sta în spărtură și să poată să facă voia mea. Adică, cu alte cuvinte, să poți fi în aceeași frecvență cu Dumnezeu, că atunci când Dumnezeu îți vorbește și vrea să te trimită să faci o faptă bună, să fii o binecuvântare pentru cel de lângă tine, să poți primi această îndrumare din partea lui Dumnezeu. Pentru că, dragii mei, dacă ne uităm în jurul nostru și dacă ne uităm în lumea în care trăim, este atât de ușor să-l judeci pe cel care n-are ce mânca. Este atât de ușor să-l judeci pe cel ce face ceva. Este atât de ușor să arăți cu degetul spre cel ce se trudește și într-o oarecare măsură face ceva pentru Dumnezeu. Și lumea noastră este pur și simplu scufundată de astfel de oameni. Și aș vrea să-ți spun: tu să fii o binecuvântare pentru cel de lângă tine. Tu să poți fi o îmbărbătare pentru cel de lângă tine. Tu să poți fi o pâine pentru cel de lângă tine. Poate că e lângă tine și este foame și poate vrea să-i dai o pâine. Și tu poate în judecata ta te uiți la el și spui: da ce, că dacă îi dau o pâine la ăsta, ăsta se duce și bea banii. Și tot timpul avem această tendință să judecăm pe oamenii de lângă noi. Și dacă Hristos îți spune: fii pâine pentru cel flămând, datoria noastră este să fim pâine pentru cei flămânzi. Să știți că Dumnezeu este cel care va judeca și pe unii și pe alții. Dumnezeu va judeca și pe cel drept și pe cel nedrept. Dumnezeu va judeca și pe cel bogat și pe cel sărac, și pe cel tânăr și pe cel bătrân. De aceea, dacă tu poți fi o binecuvântare pentru cel de lângă tine, fii o binecuvântare. Și dacă vrei să fii judecătorul cuiva, îți dau un sfat în această zi: fii judecătorul tău. De multe ori știți cum ne purtăm noi. Ne purtăm atât de dur și atât de aspru cu aproapele nostru, că vine vorba să-i dăm o pâine, că vine vorba să, nu știu, să îl judecăm într-un fel sau altul. Deci suntem foarte aspri cu prietenii noștri, cu frații noștri în Hristos, practic pentru care a murit Hristos, și pentru el a murit Hristos și pentru lui. Frații noștri, avem prin același sânge, de fapt suntem fii aceluiași tată. Și de multe ori atât de repede judecăm și arătăm cu degetul spre aproapele nostru. Și aș vrea să-ți spun în această zi: dacă vrei să fii într-adevăr judecătorul cuiva, fii judecătorul tău. Fii leu cu tine și fii miel cu prietenul tău. Fii leu cu tine. Când e vorba să te judeci pe tine, de multe ori te judeci, cum să spun, de multe ori când ne judecăm pe noi, ne judecăm ca niște miei. Și suntem blânzi cu noi. Și când e vorba să judecăm pe aproapele nostru, nu mai punem cuțitul la gât și îl și decapităm. Poate are dreptate, poate nu are dreptate. Dar nu la aceasta ne-a chemat Dumnezeu. Dacă Iisus Hristos te-a pus într-un loc, fii binecuvântare pentru cel din jurul tău. Și încă o dată spun: fii dur cu tine, fii leu cu tine, puneți trupul acesta în stăpânire și bagă-l la post, bagă-l la smerenie, bagă-l la rugăciune, bagă-l să nu facă trupul ce vrea din tine, ci să-i dai putere Duhului tău, ca Duhul tău să fie puternic și să poată conduce Duhul tău pe trupul tău. Nu trupul tău să conducă Duhul tău, ci invers. Hristos vrea să fim plini de Duh, plini de Duhul Sfânt și plini de putere. Și atunci când vedem pe cineva care are nevoie de o pâine, să putem fi pâine pentru cel care este flămând. Este datoria noastră a tuturora. Nu ne-a chemat Dumnezeu să fim judecători. Și aș vrea să spun un lucru: nu-i lua scaunul lui Dumnezeu făcându-te tu judecătorul aproapelui tău.
că mâine s-ar putea să vină Hristos și să te judece pe tine. Și atunci cum vei sta în fața lui Dumnezeu? Și cum vei putea da socoteală înaintea lui Dumnezeu atunci? De ce te sfătuiesc în această zi? Fii leu cu tine și fii miel cu prietenul tău. Pentru că și pe prietenul tău și pe tine într-o zi vă vor judeca Dumnezeu. Cum mă va judeca și pe mine? De aceea îți las acest cuvânt în inima ta și te îndemn în numele lui Iisus Hristos. Ia aminte și fii dur cu tine. Pentru că, dragii mei, dacă ne uităm bine, ia uitați, eu când arăt cu degetul spre prietenul meu, când arăt cu degetul, eu de fapt arăt cu un deget spre el, dar vedeți, celelalte patru degete, 1, 2, 3 și al patrulea, de fapt toate aceste degete arată spre mine. De fapt, eu arăt spre prietenul meu că are problema care o are, că n-are pâine, că e neînțelept, că nu stă cu familia, că nu stă cu nu știu ce, și aruncăm tot felul de ocare împotriva prietenul nostru, care poate a ajuns într-o postură în care are nevoie de ajutorul tău, are nevoie de o pâine, are nevoie de să plătească cineva chiria, că nu mai poate, este într-o situație foarte critică. Și noi de multe ori arătăm cu degetul și dacă ne uităm bine, un deget spre el, de fapt patru degete sunt îndreptate spre noi. Și nu uita de acest lucru. Într-o zi, Hristos te va judeca și pe tine, cum îl va judeca și pe el și cum mă va judeca și pe mine. De aceea îmi doresc din toată inima ca în acea zi să pot fi găsit vrednic și să pot să-i aduc slavă lui Dumnezeu. Prea iubiților, nu uitați că tot ce faceți, să faceți din dragoste. Căci dragostea acoperă totul, crede totul, nădăjduiește totul, suferă totul. Ne vedem cu ajutorul lui Dumnezeu data viitoare, când voi vorbi despre ce înseamnă să ajuți pe aproapele tău spiritual.